Tati, de ce am nevoie de Dumnezeu? Chiar așa. Ce rol are Dumnezeu în dezvoltarea personală? De multe ori subestimăm această opțiune, crezând că Dumnezeu vrea să ne aducă doar sărăcie și eșec. Dumnezeu a fost inventat ca să bage frica în oameni, pentru a ne putea controla. Spun unii. Știi cu adevărat ce înseamnă Dumnezeu? Te provoc să urmărești acest video și să descoperi ce înseamnă să ai cu adevărat Dumnezeu. Să începem. Dezvoltarea personală înseamnă o schimbare de mentalitate, o transformare care pornește din interior, adică o schimbare a dorințelor, a motivațiilor și a acțiunilor. Pentru a ajunge la miezul problemei trebuie să înțelegem cu ce ne confruntăm, care este tiparul de gândire care ne blochează și nu ne lasă să creștem frumos în viață. De aceea vom aborda 4 lucruri obiective. Legea cauzalității este legea care spune că dacă repeți mereu cauza eșecului, nu vei obține niciodată succesul, indiferent cât de sârguincios ești. Succesul are o cauză, de aceea nu căutăm succesul în sine, ci cauza lui. Totul funcționează într-un circuit, cu o intrare și o ieșire. Totul ia pentru a da. Nimic nu funcționează de la sine. Totul are nevoie de un impuls extern. Structura elementelor. Fiecare lucru are o ordine clară și bine stabilită. Gură, esofag, stomac, intestine și așa mai departe. Orice lanț de producție funcționează după o structură clară. Fără ordine nu există dezvoltare. Fără a te organiza nu există creștere. E nevoie să înțelegem ordinea pentru a pricepe de ce, uneori, rezultatul final este un eșec și nu un succes. Ordinea este cea care creează posibilitatea succesului. Aici vom așeza 4 legi despre care vom vorbi mai pe larg în videourile următoare. Totul are locul lui, totul are timpul lui, totul are măsura lui și totul are scopul lui. Funcționalitatea elementelor. Nu este suficient să fie ordonate. Fiecare element trebuie să fie și funcțional. De exemplu, gura trebuie să mestece, stomacul trebuie să înceapă digestia, intestinul trebuie să absoarbă nutrienții. Totul trebuie să curgă, nu are voie să se oprească, să ia și apoi să dea. Adevăratele piedici apar chiar în acest circuit al succesului. De aceea trebuie să identificăm funcția fiecărui element și să aducem vindecare la cauză. Orice disfuncție înseamnă blocarea unui canal. Deci, în consecință, va urma o nereușită. Deblocarea canalului, a circuitului, va face ca totul să devină funcțional. Corpul uman. Nu există o mașinărie mai complexă și mai performantă decât organismul nostru. În organism putem vedea doar efecte. Acestea sunt obiective și arată clar spre o cauză. Ori de câte ori apare durere, boală, frustrare, insomnie, acestea nu sunt cauze, ci beculețe de bord care arată spre o problemă reală. Ceea ce facem de multe ori prin pastile sau remedii este doar să stingem becul, fără să rezolvăm cauza. Vom analiza mereu corpul ca un mijloc obiectiv care arată clar dacă mentalitatea noastră este corectă sau nu. O mentalitate corectă ne va da mereu energie și chef de viață. Aplicarea la dezvoltarea personală. Inima noastră are exact aceeași structură ca orice element din univers. Are o intrare și o ieșire. Nu poți să dai ceea ce nu ai luat mai întâi. Dacă primești lucruri bune, vei avea de unde să oferi lucruri bune. Dacă primești toxicitate, vei da mai departe toxicitate. Mereu dăm din prea plinul inimii noastre. Ca să dau bun celorlalți, am nevoie de o sursă din care să mă alimentez. Frustrarea trecutului ne blochează și nu ne lasă să atingem succesul. Dacă nu identificăm clar cauza, vom trata doar efectele și vom rămâne ineficienți. Ineficiența nu rămâne fără efecte,
ci vine împreună cu o paletă largă de disfuncții pe plan de sănătate, de relații și chiar profesional. Orice dezamăgire apare atunci când la intrare în inima noastră așteptăm ceva bun. Nu e nimic greșit să aștept ceva bun. E nevoia ai inimii umane de bun la intrare. Luând bun vom putea da bun, iar aceasta va aduce satisfacție și împlinire. Dar poate nu mă crezi. Dar te-ai supărat tu vreodată pentru că ai vrut să primești ceva rău? Sau pentru că l-ai vrut pe celălalt un pic mai rău? Sau ai vrut un partener mai infidel? Sau o mamă mai tristă? Nici de cum. Și atunci ne întrebăm, cum e posibil să primesc exact ceea ce nu am nevoie? Adevărul este că preluăm greșeala celuilalt și o folosim împotriva noastră. Dacă cineva m-a rănit, eu sunt cel care se îmbolnăvește și intră în depresie. Este nedrept, dar tocmai acest tipar identificat va fi începutul succesului. Așa că identificarea tiparului greșit este primul element în dezvoltarea personală. Totuși, identificarea nu înseamnă că ai făcut ceva, ci doar ai diagnosticat problema. Acum vine și soluția, care o voi explica mai pe larg în alt video. Acum doar pe scurt. Unde intervine Dumnezeu? Inima noastră, plină de traume și abuzuri, ajunge să dea mai departe vină, durere, rușine și neputință. Biblia vorbește despre acest om că este mort. Are viață biologică, dar este nefuncțional pe plan sufletesc și spiritual. Egoismul îl face să caute bani, fericire, libertate, dar toate acestea îi scapă printre degete. Dorește binele, dar se trezește că face răul. Nu pentru că îl vrea, ci pentru că nu are încotro. Aici apare rolul lui Dumnezeu. Inima mea a primit rău la intrare, de aceea este plină de rău. Ceea ce a intrat mă face să fiu victima sursei din care m-am alimentat, iar ceea ce am dat îmi aduce vină personală. E nevoie de o eliminare completă a trecutului meu pentru a putea vedea oportunitățile vieții. Aici Hristos vine cu opțiunea vieții Lui, ce mi se dă în dar în schimbul vieții mele frustrate. Acești doi bolovani, vină și victimizare, ce mă apasă atât de rău, trebuie să dispară de pe umerii mei. Nu prin acceptare, nu prin iertare, ci prin moarte. Aici Hristos vine cu opțiunea vieții Lui, ce mi se dă în dar în schimbul vieții mele frustrate. Cei doi bolovani, vină și victimizare, ce mă apasă atât de rău, trebuie să dispară de pe umerii mei. Nu prin acceptare, nu prin iertare, ci prin moarte. Crucea lui Hristos este locul unde viața noastră veche, plină de vină și răni, poate fi lăsată în urmă. Acest proces se numește pocăință. Voi explica pe larg acest proces într-un video ulterior. De ce am nevoie de Dumnezeu în dezvoltarea personală? Simplu. Pentru că fără El, trecutul mă va urmări mereu. Un trecut murdar va fi mereu cauza insuccesului, a frustrării și a fricii. Numai El îmi poate aduce eliberare de această povară a inimii. Nu acceptare, ci eliminarea trecutului. Rezultatul? Durerile, frustrările dispar instantaneu. În locul lor vine pacea. Înțeleg că nimeni nu mi-a greșit, pentru că Hristos a luat asupra Lui povara mea. Am un nou început și o inimă liberă, deci pot spune că acum sunt născut și încep o viață cu un trecut perfect. Abia de aici spatele se îndreaptă și privirea mea poate vedea oportunitățile ce mi se oferă. Succesul nu mai este o opțiune, ci drumul pe care merg acum este cauza succesului. Totuși, nu se termină totul aici, ci abia de aici vor exista multe schimbări reale în viața mea.
Adevărata dezvoltare personală nu este posibilă fără Dumnezeu. El te îndeamnă să te comporți demn, chiar și atunci când ești doar tu cu tine. Cu El, viața capătă sens, direcție și echilibru. Dacă ți-a fost util, nu uita să te abonezi și trimite și altora pentru ca și ei să aibă parte de această oportunitate a creșterii. Pe data viitoare,